Salut prieteni, sunt Geo și în acest tutorial vreau să vă arăt un program pentru capturi video care eu îl folosesc, este foarte bun. Acest program se numește Cam Studio. O să începem cu începutul, o să vă arăt de unde puteți să-l downloadați. Acesta este free, nu costă nimic. Intrăm pe browser, eu folosesc Internet Explorer și scriem la search Cam Studio. Dăm pe primul, chiar pe site-ul oficial. Aceasta este interfața, este o interfață simplă. Videourile se salvează în format AVI. Nu cred că este o problemă. Dăm mai jos la Download Link. Aici avem programul, deci programul versiunea 2.0 și aici avem lossless codec. Acesta .exe ajută foarte mult pentru cazurile când vrem să facem o captură video și vrem să urcăm pe YouTube, putem să urcăm în rezoluție, în rezoluție HD 720p. Ajută foarte mult. Luăm programul, dumneavoastră o să-l salvați, eu nu o să-l mai salvez, l-am deja în calculator. După aceea codecul îl luați pe acesta, deci vedeți aici este Cam Studio 2.0 programul și aici este codecul, deci acesta, lossless codec. Acum o să vă arăt cum se instalează, eu deja le-am în calculator. Acesta, uitați programul aici, intrăm în el, dăm run. Sunt de acord cu termenii, next. Aici destinația de instalare o lăsăm așa, eu zic că este indicat, puteți să selectați și altundeva. Dăm start și se va instala, eu nu o să mai dau. Și acesta este lossless codec, Cam Studio Codec 14. Intrăm și pe el, dăm run, next. Sunt de acord cu termenii și pe aceea dăm install. După ce s-a instalat programul, uitați, până aici să-l vedeți, intrăm în el și să facem o probă să vedem. O să vă arăt niște setări care sunt recomandate să le faceți. La regiune aici este pentru full screen, să înregistrăm pe tot ecranul, și fixed region, adică să selectăm o parte din el. Eu așa folosesc, este indicat. Aici este dimensiunea, eu folosesc 1000 pe 750. Puteți să faceți dumneavoastră cum vreți, depinde ce capturi vreți să filmați. După aceea opțiunile video. La început v-am pus să downloadați acel codec. Aici o să alegem ultimul, la Cam Studio Lossless Codec. Acesta îl aveți numai dacă ați instalat codecul pe care vi l-am arătat. Dacă nu o să vă arate. Îl căutăm, îl selectăm, intrăm pe. Aici este calitatea, normal o să fie la 50 aici, la jumate, eu m-am dat pe 100, calitate maximă. Și cadrele care le filmează pe secundă, eu folosesc 10, este de ajuns, foarte bine, n-am nicio problemă. Aplicăm. Aici la microfon, dacă nu vrem să folosim microfonul cu voce, dăm do not record audio. Dacă vrem, dăm record audio from microphone. Selectăm. Pentru reglajele la microfon dăm audio option, la primul audio option for microphone.
aici o să selectăm formatul pentru înregistrare, folosesc mono pe 16 biți pentru microfonul meu, poate aveți alte microfoane mai bune sau mai proaste în funcție, deci o să alegeți pe aici, o să înregistreze. Deci formatul trebuie să fie PCM. Căutați aici să găsiți până să fie PCM, depinde de ce microfon aveți. Aplicăm. Să facem ceva mai mic să vă arăt. Am dat aici mai mic. O să dăm record pe butonul roșu și aici o să alegem unde vrem să înregistrăm. Să zicem să facem o probă, înregistrăm, uitați, pe aceea de aici oprim de tot sau putem să punem pe pauză. Eu o să opresc. Aici mă pune să aleg destinația unde se va salva fișierul. Eu o să pun pe desktop, o să dau și eu o denumire. test.avi, dăm salvare. Vedeți, mi apare aici. Noi oprim, nu o să stăm. Uitați, l-a salvat aici. Fișier video AVI. Acesta a fost videoul. Sper că v-a ajutat. Am încercat să fiu cât mai explicit, să dau mai multe detalii ca dumneavoastră să puteți înțelege. Baftă în continuare, vă las. Pa, pa.